Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Există fraze care nu se uită. Nu pentru ceea ce spun literalmente, ci pentru tot ceea ce implică. Într-un interviu recent, în urma unei ședințe foto-orbitoare pentru o revistă, Slatircoglu a rostit o replică care încă rezonează în cele mai romantice colțuri ale fandomului. Nu există nimeni în viața mea, dar există cineva care îmi face inima să bată mai repede. Nu a fost nevoie să spună mai mult. Nu a menționat nume. Dar ecoul acelor cuvinte a avut o singură direcție în mintea tuturor, Halil Ibrahim. Fraza a căzut ca o scânteie într-un câmp uscat. Rețelele de socializare au luat foc. Forumurile de fani, profilurile fanilor, chiar și cele mai sobre site-uri de divertisment, au repetat citatul ca pe un vers sacru. A fost scurt, ambigu, dar suficient de puternic pentru a declanșa mii de teorii. Nimeni nu a obligat-o să o spună. Nimeni nu a scos mărturisirea de la ea. A fost spontan. Și ceea ce vine din suflet este întotdeauna crezut cu mai multă tărie. Surpriza, însă, a fost dublă. Pentru că, la doar câteva ore după publicarea interviului, Halil Ibrahim a distribuit pe rețelele sale de socializare o frază care părea să vină ca un răspuns direct. Când taci, inima mea vorbește. Nu a menționat-o pe Slatircoglu. Nu a făcut referire la articol. Și totuși, toată lumea a înțeles. Era ca și cum două note libere s-ar fi unit pentru a forma o singură melodie. Ca și cum sentimentele și-ar fi găsit forma în cuvinte aruncate în vânt, care știu exact unde să aterizeze. Momentul a fost atât de perfect încât nu a părut o coincidență. De data aceasta, nimeni nu a crezut în coincidențe. Fanii au reacționat rapid cu pasiune și determinare, lansând o campanie sub sloganul Diez Dragostea început înainte de serii. Hashtagul a devenit un subiect în trend în câteva minute. Însoțită de montaje, videoclipuri compilate, citate emoționante și scene împărtășite, campania a fost mai mult decât un omagiu. A fost o declarație colectivă de credință în dragostea tăcută. Halil Ibrahim și Slatircoglu, la rândul lor, au decis să rămână tăcuți. Nu au negat, nu au confirmat. Și-au lăsat cuvintele să vorbească pentru ei, tăcerile lor să strige în locul vocilor lor. Și poate că, în acest joc de a nu spune, ci de a insinua, se construiește cea mai delicată și așteptată poveste de dragoste din ultimii ani. Pentru că există povești de dragoste care nu au nevoie de spectacol. Au nevoie doar de spațiu pentru a respira. Cei mai atenți își amintesc cum a început totul. Primele scene comune, chimia incontestabilă, privirile care păreau prea reale pentru a fi acționate. De atunci, zvonurile nu au încetat niciodată. Dar de data aceasta nu există niciun gest furat sau nici o imagine scursă. De data aceasta, ei, cu cuvintele lor, au aprins flacăra. Ceea ce face ca această situație să fie specială este tocmai subtilitatea ei. Nu există scandaluri majore, nici o notă senzaționalistă, nici o declarație explozivă. Doar fraze blânde, rostite cu calmul cuiva care nu are nevoie să strige pentru a fi auzit. Și acea eleganță emoțională este poate ceea ce îi fascinează cel mai mult pe fani. Sentimentul că sunt martorii unei iubiri adevărate, hrănitoare, aproape secrete. E greu să nu romantizezi aceste semnale